Suntem în Livezeni, într-un cadru natural privilegiat, unde liniștea și aerul curat definesc un stil de viață rar. Aici prinde contur Jaco Residence, un ansamblu premium dedicat familiilor care își doresc mai mult decât o simplă casă. Case elegante, pe un singur nivel, cu arhitectură echilibrată și curți spațioase. Piscina din curte și terasa acoperită creează spațiul perfect pentru relaxare și ser de vară alături de cei dragi. Interiorul impresionează prin livingul luminos și bucătăria modernă, iar finisajele premium, parchet stratificat din stejar, băi cu travertin, ferestre tripan din lemn și încălzire în pardoseală, reflectă standardul ridicat al construcției. Dormitoarele sunt confortabile, gândite pentru odihnă și echilibru. În plus, comunitatea oferă facilități exclusive: piscină privată pentru rezidenți, jacuzzi cu apă sărată, spații de relaxare, pistă de alergare și loc de joacă. La doar 5 minute de oraș, dar într-o lume a ta. Jaco Residence, locul unde visul de familie devine realitate.